Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. Dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Și avem numărul 1, cristalul argintiu, numărul 2, cristalul albastru. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, cristalul argintiu. Hai să vedem, dragii mei. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vreau să văd un mesaj din partea oracolului pentru tine. Avem așa: fă întotdeauna tot ceea ce-ți stă în puteri, onorează-te pe tine însuți. Deci, oracolul spune foarte clar că ești într-o perioadă în care e nevoie să te pui pe tine pe primul loc. Ești într-o perioadă în care ți se cere să te respecti, să te iubești și poate chiar în următoarele 24 de ore să faci lucruri în special pentru tine, lucruri care îți plac, să faci alegeri pentru sufletul tău. Mesajul este așa: onorează bărbatul sau femeia care ești. Asumă-ți riscul de a-ți manifesta visul. A acționa înseamnă a trăi plenar și a te exprima pe tine însuți. Foarte frumos acest mesaj. Să vedem în continuare un mesaj din partea oracolului numerelor, să vedem numerele norocoase pentru tine sau numărul norocos. Avem asociere, da, cifra 2, foarte importantă pentru tine. Este clar că în următoarele 24 de ore este nevoie să te pui pe primul loc într-o relație sau în general în relațiile cu oamenii din jurul tău. Este foarte important aici ideea de prietenie, iubire, asociere, contract, întâlnire. Frumos. Hai să vedem în continuare, da? Un mesaj din partea oracolului. Au ieșit două mesaje. Avem așa, casa a treia, comunicare, da? Și avem progresie, călătorie. O discuție aici foarte interesantă pe care o vei avea cu cineva în legătură cu o călătorie, în legătură cu un timp scurt, da? Poate are legătură pentru unii dintre voi și cu ideea de relație, da? Este clar aici, uite, vorba despre o avansare, da? Despre a avansa, despre a pune un pas înainte. Iar apoi avem a treia casă, da? Comunicare. Deci comunicarea este cheia. Poate chiar o discuție pe care o ai cu cineva și care, bineînțeles, te poate ajuta enorm de mult, da? Enorm de mult. Bun. Și apoi avem luna, da? Percepție, Jupiter, abundență. Din nou avem ideea de alianță. Deci poate e vorba de a face o înțelegere cu cineva, o înțelegere din care tu ești bine, da? Sau o discuție cu partenerul care are legătură cu sfera financiară. Să vedem în continuare și tarotul, ce mesaj are pentru numărul 1, ce trebuie voi să știți. Bun, 9 de bâte, 7 de bâte. Simt aici o persoană temătoare, este o persoană obosită, plictisită, cineva care își dorește foarte mult să-și vadă de sufletul său, da? Discutăm și despre un personaj aici foarte temător, este o persoană care se află în așteptare. Da? Este o așteptare grea și apoi avem un 7 de bâte. E ca și cum aici ai obosit într-o așteptare, da? Și 7 de bâte îmi spune că iei atitudine în legătură cu această situație sau pentru alții mai poate să însemne că aveți pe cineva în jurul vostru care a obosit să aștepte și atunci ia atitudine. La bază avem îndrăgostiții. Deci, din nou, pentru numărul 1 discutăm aici despre o relație, despre o alegere. Poate chiar o alegere între minte și inimă. Da? Poate chiar discutăm despre a-ți pune toată energia într-o situație. Da? Într-un proiect poate foarte drag sufletului tău.
Au mai ieșit câteva cărți. Avem aici valetul de cupe, deci e clar o invitație pe care o adresezi cuiva sau cineva care ți adresează o invitație. Fie este vorba despre o întâlnire amoroasă, pentru unii este vorba despre o întâlnire de suflet, dar văd aici clar o conexiune cu o persoană cu sufletul tânăr, o persoană sinceră, iubitoare, cineva care este oarecum la început de drum. Avem steaua și marea preoteasă, deci aici o conexiune avem cu zodia Vărsător, zodia Pești. Da? Este clar vorba despre un moment în care tu vrei să afli un adevăr, da? Vrei să-ți clarifici o anumită situație și cărțile îmi spun că ai toate șansele, da? Să treci printr-o astfel de experiență. Ai toate șansele. Avem turnul și spânzuratul, 3 de monede. 7 de spade. Pentru unii poate să însemne și cineva care a trădat sau cineva care nu a fost sincer, nu a avut sufletul deschis și acum, da, se pare că aceste aspecte se pot afla. Mai poate să însemne și sfârșitul unei pedepse, sfârșitul unui blocaj pentru unii dintre voi, da? Însă e ceva ce are legătură și cu un sacrificiu. Hai să vedem, numărul 1, mai vreau un mesaj. Da, a ieșit din nou spânzuratul și cu 3 de monede. O conexiune aici din nou cu zodia Pești, dar și cu ideea de muncă în echipă. Mai văd zodia Fecioară pentru unii. Da? Sau zodia Capricorn, mai simt aici să transmit. Deci discutăm despre o perioadă în care e ca și cum vrei să lucrezi diferit, da? Vrei să acționezi diferit. Dar simt eu că e vorba și despre niște lucruri pe care le afli, lucruri care te determină, da, să privești altfel o anumită situație în care ești. 9 de cupe, 10 de spade, regele de spade. Deci poate avea legătură cu un inamic aici sau cu o persoană care și-a urmărit până acum propriul interes. Hai să mai vedem o carte. Hai să clarificăm puțin ce e cu teama asta aici. O teamă de adevăr. Deci cuiva aici este teamă să nu se afle un adevăr. Pe de altă parte, dacă ești femeie, parcă ești aici într-un moment în care simți nevoia de adevăr, de libertate, de înțelepciune. Și e ca și cum te afli într-un moment bun al vieții tale, doar că este despre a-ți clarifica anumite aspecte. În legătură cu fidelitatea cuiva, e o persoană fidelă, dar cineva care ascunde niște aspecte legate de o mutare, legate de o transformare prin care persoana asta trece. Avem casă și inelul. Este cineva care îți propune ceva, fie legat de un contract pentru casă, fie discuții aici care au loc și care țin de o relație importantă din casa ta, din familia ta, sau discuții chiar cu partenerul în vederea poate întemeierii unei familii sau e vorba de stabilitatea în sine din relație. Dar uite, aici cineva care vine cu o veste de suflet pentru tine, o veste de dragoste, da? Sau o veste pentru ceva important și are legătură și cu o călătorie. Deci poate cineva care vrea să vină către tine sau vrea să te invite undeva. Numărul 1. Hai să vedem și tarotul meu. Ce părere are cu situația asta. Multe mesaje. Numărul 1. Avem prima carte. Lacrimi, da? Deci o persoană înlăcrimată, o persoană tristă, avem aici. O invitație, ceartă și o femeie matură. Da? Deci o persoană din jurul tău care te invită undeva, îți propune ceva. Doar că este o persoană ușor înlăcrimată, da? Ușor stresată, supărată. Piedici, noutăți la drum lung și o veste despre un final.
Deci niște blocaje aici pe care cineva le are și care probabil durează de mult timp și în acest sens văd eu un sfârșit eliberator. Da? Și la bază avem bucurie de departe, intrigi între femei. Da? Deci puteți să aflați aici de o oarecare agitație care are loc. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1, pentru următoarele 24 de ore. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul albastru. Să vedem ce mesaje avem pentru următoarele 24 de ore. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând gratuit doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Interesant, a ieșit același mesaj ca la numărul 1. Deci poate ar fi bine să asculți și de la numărul 1. Avem așa: fă întotdeauna tot ce-ți stă în puteri. Onorează-te pe tine însuți. Sunt aici să-ți transmit că este vorba despre faptul că ai avansat. Este vorba despre faptul că tot aspectul vieții tale se află într-un curs de schimbare în acest moment și este clar un moment în care ți se cere să te pui pe primul loc, să-ți vezi valoarea. Mesajul este așa: onorează bărbatul sau femeia care ești. Asumă-ți riscul de a-ți manifesta visul. A acționa înseamnă a trăi plenar și a te exprima pe tine însuți. Eu cred aici că e vorba și despre a face pace cu tine, da? Despre a te ierta, despre a te iubi, de ce nu, și despre a te elibera. Pentru că eu simt aici un potențial foarte mare pe care tu îl poți avea. Bun, să vedem și un mesaj din partea oracolului numerelor. Ce trebuie tu să știi? Avem așa: numărul 30, foarte important pentru tine, sau cifra 3, și avem expresie. Deci e un moment foarte bun să-ți exprimi punctul de vedere, este un moment foarte bun să te pui pe primul loc și de asemenea este un moment foarte bun aici să te concentrezi foarte mult pe acea putere interioară, pe acea putere a cuvântului, pe acea putere a informației pe care tu o deții. Iar următorul mesaj este putere, da? Cifra 8. Deci este despre acea putere interioară pe care tu o ai și pe care, bineînțeles, o poți alimenta prin iubire față de sine, prin iertare și, de asemenea, prin a-ți conștientiza acel potențial. Bun, hai să vedem și oracolul ce transmite, ce trebuie să știi. Oracolul astrologic. Avem așa: nodul nord, primul mesaj. Deci este vorba despre a te îndrepta către destinul tău, către ceea ce tu trebuie să faci în acest moment. Mai poate să însemne și faptul că poți să fii scos din zona de confort. Pentru unii mai simt aici să transmit că urmează un eveniment, poate aparent banal, dar care are un rol important în a te orienta către destinul tău, către viitorul tău. Avem aici o tensiune, da? În comunicare. Deci pentru unii poate discutăm despre o problemă de comunicare care există în acest moment. E o problemă de comunicare, simt eu să transmit. Mai vreau o carte. Avem soare, da, și gemeni. Deci este vorba despre o discuție care îți poate lumina viața, îți poate lumina calea, despre ceva ce e nevoie să înveți sau ceva ce e nevoie să analizezi mai în profunzime. Da? Este vorba despre a fi curios încotro te duci, este vorba despre a fi curios în legătură cu o situație anume. Da? Avem Saturn, structură, deci e vorba de ceva masiv aici, ceva mare, ceva puternic, ceva de durată. Mijlocul cerului, da? Pluto, renaștere. Deci unii simt aici că treceți printr-o schimbare destul de mare, mai ales din punct de vedere profesional. Hai să vedem tarotul, ce mesaje are pentru numărul 2, ce trebuie voi să știți. În primul rând,
avem un 8 de bâte, ceea ce înseamnă că ești într-o perioadă în care lucrurile se mișcă foarte rapid în viața ta. 8 de bâte poate să însemne și o legătură foarte puternică pe care o ai cu ideea de eros, cu ideea de atracție, pasiune. Văd foarte multă comunicare în acest moment, dar și faptul că ai reușit să rezolvi o problemă. Problema asta se rezolvă cu viteza luminii. Da? Însă văd și foarte mult entuziasm în legătură cu un nou început, în legătură cu o nouă persoană, o nouă situație, iarăși. Și avem așa, îndrăgostiții, o conexiune cu zodia Gemeni, da? Îndrăgostiții poate să însemne și o relație de suflet pe care o ai, o alegere între minte și inimă. Roata destinului. Pentru unii poate să însemne aici, uite, un noroc în dragoste, da? Poate să însemne și o schimbare de direcție, poate să însemne și o schimbare în cadrul unei relații deja existente sau a unui parteneriat important. Dar oricum ar fi, este o perioadă din viața ta în care eu simt că tu alegi cu sufletul. E o schimbare rapidă, e o decizie rapidă. Mai vreau o carte. 2 de spade, regina de cupe. O conexiune aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Simt eu aici pentru unii o relație foarte apropiată cu o femeie cu sufletul deschis. Poate pentru unii are legătură și cu o decizie pe care o iei, dar cumva nu o spui, o ții în tine și acționezi ca atare. Poate a venit aici momentul să-ți alegi sufletul, mai simt eu. Uite, totuși avem un 9 de monede, 3 de cupe. Deci, pentru unii dintre voi văd aici o realizare, o bucurie care apare în viitorul apropiat. Este o bucurie foarte mare pentru inima ta, da? Hai să vedem despre ce e vorba cu această decizie, cu viteza luminii. Exact cum bănuiam, da? Văd o suferință, o problemă, avem ancora. Deci e vorba de a rezolva o problemă care e de mult timp, e ceva care te ținea în jos. În unele cazuri e ca și cum ai luat o hotărâre în legătură cu un sacrificiu pe care tot l-ai făcut, în legătură cu o durere pe care ai simțit-o și acum e ca și cum nu mai ești dispus să mai simți asta, nu mai ești dispus să mai tolerezi acest aspect. Da? Avem norii, deci poate într-o zi mai întunecată, da? Sau pentru unii simt aici că este vorba și despre o situație sau o persoană care îți întuneca mintea, da? Sau îți întuneca viața. Și aici, uite, văd o veste despre un final. Văd aici o energie feminină, cineva care face multe drumuri sau o persoană care este la distanță de tine și care dorește să aibă cu tine o discuție bună, clarificatoare, o discuție de suflet. Copilul și banii. Deci pentru unii poate să însemne aici un proiect nou, da? Sau o persoană nouă care apare. O discuție pe care o ai cu cineva în legătură cu un nou început. Deci, numărul 2, văd aici că, uite, primiți niște vești de dragoste. Vești pentru suflet. Vești importante. Și veștile acestea pot veni de la un bărbat, da? Și au legătură cu un sfârșit, sfârșitul unei perioade de indecizie. Mai văd și pe cineva care se poate afla la o răscruce de drumuri în viața sa. Hai să vedem tarotul meu. Ce părere are cu această situație? Tarotul spune așa, despre o surpriză de la drum lung, bani puțini și supărare și ceartă.
Ei, surpriza poate are legătură cu un conflict pe care cineva îl are la distanță, la drum lung. Și avem un bărbat matur, ești lăudat, onorat. Deci cineva de la distanță, da, care te laudă, te onorează, este o persoană care te consideră în centrul atenției în viața sa. Avem piedici și lacrimi. Deci, persoana aceasta e puțin înlăcrimată aici și are și niște blocaje din ce văd eu. Cununie, relație, proces și judecată. Poate e cineva care are niște probleme cu un contract, cu o înțelegere, cu ideea de relație, mai poate să fie. Că văd o oarecare agitație aici. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.